Bună dimineața! Mie tot nu vine să cred cum au dat ăștia lovitura de stat. Nu ăștia de la Curtea Constituțională, că ăștia au fost, adică te așteptai de la ei, dar cum au dat ăștia de la BEC, niște iluștri anonimi, puși să redacteze înainte de a da hotărârea, au venit așa, într-o duminică seara și ne-au tăiat lumina. Au tăiat democrația, au tăiat ce mai rămăsese din statul ăsta. Și așa, mafiot. După ce că era mafiot, l-au distrus și pe ăsta. Spuneam că marele merit al lui Călin Georgescu e ăla că a demonstrat că regele e gol, că statul e gol, că nu mai are nimic, că toate instituțiile sunt puse să lucreze împotriva cetățeanului, nu în slujba cetățeanului. Așadar, deci vin niște iluștri anonimi de la BEC, seara așa, pe înserat ca hoții, când se îngână ziua cu noaptea, și vin cu o aberație, ei neavând nimic altceva de făcut decât să numere niște semnături și să mai verifice două foi. Și dintr-o dată, în România asta de pe care și-a luat mâna Dumnezeu, efectiv, în momentele astea, fiind și spun că nu are voie să candideze Călin Georgescu din nu știu ce cauze invocate de Curtea Constituțională. Atâta bătaie de joc eu n-am, atâta dispreț față de lege și față de oameni. Nu mai vorbesc față de un candidat care, repet, a 100 oară a venit cu mâinile în buzunar de pe stradă să se lupte cu tot sistemul. Sigur, acum sunt foarte mulți catindați, nu mai ai loc de semnături. Mă interesează atât de puțin asta, cel puțin deocamdată. Și ar trebui să ne intereseze chestiunile esențiale. Cum a fost această lovitură de stat dată de reprezentanții partidelor, normal că nu erau să dea aia un vot pentru Călin Georgescu, și mai ales de reprezentanții statului, judecători, unii de pe la Autoritatea Electorală Permanentă. Cum credeți că aș putea să trec eu vreodată, cel puțin, și noi, de ce să trecem peste asta? Nu putem, adică nu se poate trece. Am trecut odată, mă rog, cu ghilimele de rigoare, peste lovitura de stat dată de Curtea Constituțională. Nu putem să trecem peste această călcare în picioare a ideii de democrație și de demnitate, cum e România. Și nimeni să nu spună nimic. Să nu registreze nimeni ce s-a discutat acolo. N-am văzut un proces verbal în legătură cu asta. Un comunicat dat ca hoții. Așadar, o să mă tot întorc la ideea de libertate în România în fiecare zi și la ideea de lovitură de stat. Știți că una se anulează pe cealaltă. Adică ce a făcut acum Becul, Biroul Electoral Central, e un lucru peste care nu putem trece niciodată. Turul 2. Înapoi.